prea mică. Asta care tot o pune pe Facebook, că da, de o vrea cineva. Crezi că poate cineva o ia. E fetița? Da, uite, burța ai tu, dacă e somaleză. Dacă e din Somalia. Dar cum poate să fie așa drăguță, Doamne? Că ai micuța. Asta o spune, drăguță. Și am bătrân mai ca ea la aceeași vârstă. Da, dragă, s-a crescut pe stradă de aia. E la pică de la mama, știi? Și asta în lapte de alimentare. Da, e foarte mare diferență. E mare diferență. Dar să știi că îți recuperează complet. Deci șaurele o recupera complet. Tu, animăluțule. Sacul de dormit. Dar le place căldura și poți să iei. Dar îți dai de slab, cum pui degetele, așa îi simți inima cum îi bate. Deci îl simți inima, dacă ne filmează fie. Tare din... Și se regăsește mai. Da, dați-le.